perfecți, puri, binecuvântați, liberi, iubiți. Ne naștem plini de dorințe, aspirații, talente. Venim pe lume cu un scop clar, să învățăm, să ne descoperim, să evoluăm, să iubim, să iertăm, să ne atingem potențialul maxim, să ne realizăm misiunea personală. În primii ani ai vieții, descoperim lumea dansând pe linia melodică a sufletului nostru. Nu știm foarte multe lucruri despre tot ce se întâmplă în jur, dar suntem cel mai aproape de sinele propriu. Suntem cei mai conectați cu noi înșine. Apoi, în majoritatea cazurilor, se întâmplă ceva și începem să ne îndepărtăm tot mai mult de coreografia sufletului nostru. Dansăm debusolați, triști, înspăimântați, plini de frici, resentimente, întrebări. Căutăm disperați lumina de la capătul tunelului. Ne învinovățim, ne judecăm, ne victimizăm, ne răzbunăm, ne pierdem iubirea de sine. Alergăm bulversați prin lume, dezbrăcați de noi înșine. Ne uităm esența, ne renegăm prezența. Căutăm neîncetat lumina, oriunde, dar mai puțin acolo unde ea ne așteaptă, în noi înșine. Noi ne suntem propria iubire, fericire, împlinire. Noi suntem lumina.